Așa, ce ziceam? A, da, bun. Deci era începutul lumii, da? Și erau ăștia doi mici care tocmai mâncaseră ananas, dacă înțelegi ce vreau să zic. Ceea ce a trezit în asta mică dorința de a merge la tropice, numai că, pe de altă parte, ăsta micu parcă nu voia să meargă, na. Și tot se gândea el așa cum să fenteze, știi? Până la urmă se gândește, zice, bine mă, hai că mergem. Zice asta, a, mamă, ce tare, pa, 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 pa. Dacă mergem, zice asta, păi mâine. Zice asta mică, păi ce zi e mâine? Păi ce zi e azi? Zice asta, păi nu știu, că nu s-a inventat calendarul. Bine, asta era vrăjeală clasică de băieți, la care ăsta micu mai avea de lucrat. Da, na, și asta era încă mică, fraieră a pus botul. Apoi au luat-o ușor, ușor spre casă și asta mică s-a înfășurat în jurul brațului său, deoarece tocmai se inventase briza de seară. Și ajung ăștia acasă, urcă până la etajul 6 al blocului lor, care nu avea pereți exteriori, deoarece încă nu se inventaseră pereții exteriori. Și, mă rog, se duc în bucătărie, asta mică deschide dulapul de deasupra chiuvetei și scoate din mega-imajul din dulap, scoate niște legume, scoate niște cereale ca să facă cina. Ăsta micu deschide dulapul de deasupra aragazului. În dulapul ăla era un cerc cu gâște care zburau în formă de V. Ăsta ia pușca și împușcă o gâscă și o trage și se apucă și o jumulesc, știi, o bagă la cuptor cu legume și cu asta și împreună mănâncă cina. După aia se duc în dormitor, se bagă în pat și deschid Netflix-ul, știi? Și caută un documentar despre tropice, știi? Ca să vadă și ei cum e pe acolo. Nu găsesc nimic despre tropice, în schimb găsesc documentare de-alea de pe Animal Planet, știi, despre cu suricatele, știi, cu viața suricatelor. Și asta mică tot așa, știi, tot încerca să glumească cu el, uite, să uită la suricate, uite ce drăguțe sunt suricatele, nu știu ce. Dar asta nu avea chef. Și îl întreabă asta mică, auzi, dar ce s-a întâmplat? Ce ai? Ce te apasă? Zice și asta, măi, da, nu știu, mă tot gândesc la chestia asta, știi cum ai putut să rămâi însărcinat, adică ai avut grijă, nu? Zice, da, am avut grijă, zice, n-ai vorbit cu niciun străin, da? Zice, n-am vorbit, nu? Zice, te-ai spălat pe mâini după ce ai intrat în casă, da? Nu, da, m-am spălat pe mâini, da. Zice, păi atunci de unde naiba ai făcut rost de așa ceva? Atunci asta iară bagă pe placa aia. Hai măi, lasă, nu-ți mai face griji, totul va fi bine, Dumnezeu va avea grijă de noi și atunci asta e o taie că se enervase. Mă, dar nu putem așa să ne lăsăm mereu pe mâna lui Dumnezeu, ok? Adică chiar nu e ok, pe bune, adică gen, eu chiar mă gândesc acum serios, să mă duc să-mi iau un job, adică asta fac oamenii responsabili, nu? Gen, își iau un job și tu, nu știu, gen, poate poți să te interesezi cum să faci așa niște, nu știu, cursuri de pilates pentru gravide, poate ceva. Și asta, așa se uită la el, se uită așa lung la el și zice, tu vrei să mă părăsești? Ce? Cum adică să te părăsesc? Zice, că nu, că vrei să mă părăsești, că toată ziua lipsești din casă și pleci când pleci și când te întorci îmi răspunzi așa în doi peri și acum zici că vrei să-ți iei un job ca să pleci de acasă iară. Păi dar ce înseamnă asta? Că tu vrei să te duci, să te vezi, să cunoști fete. Zic, cum adică să cunoști fete, că suntem singurii oameni de pe pământ? Și atunci zice asta, răspunde deșteaptă, păi da, dar în curând nu o să mai fim noi așa? Tu ai zis. Și atunci asta își bagă picioarele și zice, băi, fucking shit, deci eu nu am cu cine să vorbesc în momentul ăsta și ca drept dovadă o să mă duc înapoi la internet cafeul ăla și o să mă joc League of Legends cu boți. Ok? Bine, Dar n-am mai apucat să zic la revedere, deoarece v-am zis că pereții de bloc nu se inventaseră și era întuneric, ăsta n-a văzut, a picat în gol și atunci asta mică, îți dai seama că a uitat că era supărată pe el și voia numai să fie totul bine. Și a zburat 6 etaje pe scări, nu știu ce, dar când a ajuns jos, din păcate, da. Și atunci a strigat la Dumnezeu, Doamne, scapă-l pe ăsta micu, dar Dumnezeu era gen, băi, potolește-te, ok, că chiar sunt foarte ocupat și chiar nu am timp, că acum creez America și nu știu cum să face și caut tutoriale pe YouTube de la indieni să învăț cum să creez America și chiar n-am timp de prostiile astea, ok? Te descurci, bine? Dar asta mică se uita așa la el cu ochii aia de cățel, știi, tot încerca să-l vrăjească. Și ăsta era gen, bă, nu. Înțelege că nu. Nu.
Ia vezi dacă merge acum. Da. Bine, acum dacă Dumnezeu e un programator sau doar un amator, asta cu metrii mei este altă poveste. Bine, e un programator bun, ok? Că m-a rezolvat odată cu un site, n-am uitat. Anyway. Deci fiți atenți că asta e altă poveste și zice cam așa.